De ce ai accelerat și nu ai oprit, ai coborât din mașina? Aveai ceva neregulă sau te-ai speriat? Ce s-a întâmplat? Tot vehicul se aflau două persoane, iar la efectuarea controlului rutier, persoana aflată la volan nu ar fi respectat indicațiile echipajului de poliție de a coborâ din vehicul. Astfel s-a procedat la imobilizarea acestuia, moment în care bărbatul a demarat cu autoturismul, târându-l câțiva metri pe unul dintre polițiști și provocându-i leziuni la nivelul membrelor inferioare. În cauza au fost demarate verificări cu celeritate pentru depistarea persoanei respective, iar pasagerul a fost condus la poliție pentru continuarea cercetărilor. În cadrul activităților de căutare au fost angrenate forțe suplimentare de la Serviciul pentru Acțiuni Speciale, rutieră, criminalistică, poliție locală și jandarmerie. Astfel, în mai puțin de o oră de la momentul producerii incidentului, bănuitul de comitere a faptei, respectiv un tânăr de 20 de ani, a fost depistat în cartierul Someșeni din municipiul Cluj-Napoca. În cauza a fost demarate cercetări pentru săvârșirea infracțiunii de ultraj și părăsirea locului accidentului.